Bună seara! Știți că întotdeauna când îl prezint pe maestru Dan Puric, mă gândesc că este ca și cum ai uda grădina știind sigur că va ploua după ce închei cu udat. Bine v-am găsit în această perioadă atât de frumoasă. Suntem aproape de sărbătoarea nașterii Mântuitorului Iisus Hristos. Sigur, o sărbătoare care nu mai aparține lui Iisus Hristos. Dacă ne ia cineva porcul, bradul și pe Moș Crăciun, nu mai rămâne nimic de sărbători. Ar trebui să ne dea de gândit acest lucru. Pe cine sărbătorim? Pe Moș Crăciun sau pe Iisus Hristos? Sunteți în sală, din fericire, mulți bunici, mulți părinți, din nefericire, nu prea sunt tineri. Și ar trebui să ne punem întrebarea ce facem cu copiii noștri în următorii ani. Pentru că ceea ce vine peste noi este un masacru sufletesc fără precedent. Vedeți că în Occident deja nu se mai spune mamă, nu se mai spune tată, se spune părinte 1 și părinte 2. Cred că păzind și aceste sărbători și dându-le adevărata lor dimensiune sufletească, putem să ne păzim și să ne ocrotim copiii, să ocrotim viitorul acestei țări. Îi mulțumim domnului primar Lucian Rezmeriță și Consiliului Local din municipiul Lupeni pentru oportunitatea de a ne întâlni cu dumneavoastră față către față. Căci întâlnirea din această seară, ați văzut, scria pe afiș câte ceva despre mine. Dan Puric nu va vorbi despre el. Va vorbi despre arta lui. O artă pe care încă de la debut a pus-o la picioarele poporului român. În slujba acestui neam pe care l-a iubit, pe care îl iubește și pe care sunt sigur că îl va iubi întotdeauna. Este important să ne uităm la Dan Puric ca la un reper. Un român care a reușit. Vedeți că la televizor vedem, în general, români care nu au reușit. Despre români în lume se vorbește întotdeauna negativ. Unii au comis o ilegalitate în Italia, alții au făcut ceva în Franța, alții au violat un copil în Anglia. Sunt cazuri marginale. Dacă Dan Puric a reușit, trebuie să ne întoarcem privirea înspre oameni ca el. Este dovada faptului că se poate. Veți vedea că nu este o simplă conferință, este o mărturisire despre munca de o viață a unui om încununată de succes în întreaga lume. Sigur, în zilele noastre sunt mulți oameni care vorbesc, mulți care conferențiază, mulți care ne învață. Amza Pelea, fi iertat, avea o vorbă. Și musca și albina zboară. Depinde pe ce se așează fiecare. Știți pe ce se așează musca? Și știți pe ce se așează albina? Dan Puric întotdeauna se așează pe o floare. Iar această floare sunteți dumneavoastră, oamenii cu care se întâlnește de fiecare dată, adică poporul român. Seneca avea o vorbă și eu am simțit asta, stând de o vreme aproape de maestrul Dan Puric. Spunea Seneca că de la un om mare poți să înveți foarte multe și atunci când tace. Acesta este Dan Puric. M-a făcut albină și eu sunt Puric. E o nenorocire. N-am reușit să violez în străinătate, nici în țară. Am făcut acum câțiva ani un spectacol mare, unde a fost cam toate casele regale din Europa, că a fost ziua majestății sale. N-au dat nimic la televizor. Dar dacă violam, prin fața teatrului, se dădea. Și atunci, un Puric neviolent și neviolator. Văd sala și trebuie să vă mărturisesc că ce bine ar fi să coborâți de acolo de sus. Că de jos o să vedeți mai bine. S-a aranjat? Nu știți ce surprize am.
Ascultați-mă pe mine, că-s bătrânele. Eu am debutat când aveam vreo... 4 ani aveam, domnule. 4 ani și a făcut bunica o poezie. Apropo, v-am adus cărți unde am scris de mama, de bunica, de cățelul meu. Am zis că sunt singurul puric cu câine din lume. V-am adus și ultima mea piesă de teatru, sper să o duc aici, acești români fantastici. Tocmai am văzut la televizor. E cea mai cenzurată din țară, dar subtil. Pentru că spune adevărul despre români și cu zâmbetul pe buză. Eu 4 ani, fratele 5 ani, casă de cultură. Și bunica a avut premoniție, domnule. Mi-a pus așa o banderolă pe care scria pe mine ceva. Iar pe fratele meu scria doctor. El a ajuns doctor și eu am ajuns ceva. Că încă nu se știe, că auzește esei, scritor, actor, regizor, pantonim, că ea la Ministerul Culturii nu pot să zic că pantomimă, zic pantonină. Că pantonină sau pantomilă. Mai facem, pantomilă, mai facem. Și poezia era extraordinară, a fost predestinată. Spuneam, eu vreau să mă fac ceva, dar nu spun la nimeni. Îi spun mamei la ureche că mi-e prietenă mai veche. Și ceva am ajuns. Când ai libertatea de a fi peste tot tu însuți, înseamnă că este fantastic. Indiferent ce faci. Indiferent ce faci. Faptul că m-am ales teatru a fost o conjunctură. M-au obligat colegii din sală, din clasă, pentru că eu limitam pe bietul Ceaușescu. Adunam câte 2 clase, cu profesorul tot. Și știți, apropo de pantomimă, e un proverb chinezesc care spune când oamenii mint, mâine spun adevărul. Și eu, săracul, în discurs zicea așa, români, maghiari, germani și de alte naționalități. E de afară pe aia. De alte naționalități. Și, da, asta era așa. Și îmi aduc aminte, surprindeam ticuri când a venit președintele Mobutu Sese Seko. Era lung cu vâlcea toți, Ceaușescu Sese Seko. Și a zis, domnule Mobutu Sese Seko. Și a primit un cod de la ea, că a uitat să zică de tovarășa. Și, cu mintea lui de oltean, nu știa și a botezat-o. Și doamna Tendeteco. A avut o pravă. Doamne, Dumnezeu să-l odihnească. Nu noi l-am omorât. De sus, știți, ordine băieți și au zis ca pe Mareșal Antonescu. Ca să avem Crăciunul sângerat. Mă rog, trecem peste asta, pentru că noi suntem popor creștin, iertător. Ce ciudat e, ce minunat de ciudat este poporul acesta. Mă duc aminte, uitați cum se leagă. Știți că un artist vede. Văzând, dincolo de aparențe, el trebuie să mărturisească, altfel nu este artist. Au făcut un film, cred că pe la ProTV, pe la găluștele alea pe acolo, pe urmele dictatorului. Fiți atent, dictatorul știm, noi, că toți am stat la coadă la ulei, la mine la 3 noaptea, bătea unul, nu știu, ciuc, un pensionar. Zice, ce? A venit Florica. Florica era mașina cu pui. I-am găsit la 10, era o coadă de 300 de ani și toți pensionarii erau degerați. Ei erau congelați. Florica încă nu deschisese. Era așa. Eu, dacă vreau să fac adunare națională, intram în bloc și ziceam, ulei! Ieșeau în 3 secunde. Am trăit împreună chestia asta. Dom'le, și au făcut un film pe urmele dictatorului. Aici au primit dictatorul. Dar intrăm, ies un IASM, ăla stătea săracul lipit de o sobă, unul cu căciulă de Astrahan, așa. Dumneavoastră ce ați fost atunci când erau oprit aici la așa? Și am fost directorul instituției. Și ce a făcut dictatorul cu odioasa lui soției când a intrat? Păi și că a dat telefon la Târgoviște pentru unitate. Și erau o doamnă acolo și mai săraca, sfioasă, tot cu un batic în cap. Eu eram secretar. Ce ați văzut în clipa aia când a intrat dictatorul cu odioasa lui soție? Ce ați văzut? Dumnezeu și-a dat un răspuns de pateric. Zice, eu am văzut un om în vârstă. Speriat. Bun, și nu va veni să strângeți de gât pentru tot răul care ne-a făcut? Nu. Eu am vrut, sincer să vă spun, să-l iau acasă, să-i dau ceva de mâncare, dar mi-a fost milă, că mi-a fost rușine că aveam de post. Fiți atent. Ăla e răspunsul de milă a poporului român. Nu știți ce a fost bietul. De ce vă spun? Pentru că asta fac parte din viață. Apropo, sărac, uite ce mi-a venit acum să-l pomenesc. Fantastic. Cel mai mare gag, că cred că și Buster Keaton și Ciplin ar fi fost gelos. Domnul a inaugurat podul de la municipal, care este lângă spitalul municipal,
Acolo s-a făcut o chestie mare, unde trebuia să pun mauzoleu. Stăteau toți ștureții care trebuia să dea lovitura de stat, securiști, care, mă rog, acum conduc, stăteau încremeniți de frică, că nu știau că ăsta avea autoritate. Și s-a dus cu foarfeca să taie panglica. N-a mers foarfeca. Și când s-a uitat odată așa, a tras-o în stomac, direct, și el, săracul, pe spune că sufletul lui de sus îmi spune să-l pomesc. S-a dus podul ăla, beton cu marmură, singur, și se uita așa. Și m-a făcut un gest care, pe semne, puștiu din el de la Scornicești, de la țară, când traversa o punte de lemn, a reacționat în el. Și a făcut așa. E bun tovarăș. Dom'le, de ce? Pentru că eu m-am ocupat pe urmă de limbajul tăcerii. Oamenii vorbesc, Cicero spunea așa, anul 44 înainte de Hristos, o lucrare spunea de oficis, privire, imaginea sufletului. Te uiți la om. Nu te uiți numai să-l analizezi. Te uiți. Ne-am zis, dom'le, noi am avut un președinte, în perioada asta mai de mult așa, care tot timpul zicea așa, România trebuie să se încadreze, să se înregimenteze, să implementeze NATO. Tot venea din cap așa. Ca o cobră. Zic, dom'le, știți de ce da așa? Pentru că bunicul lui fura găini prin gard. Și o paie mai grasă, aia din stânga, s-a transmis antropologic. Da, dom'le, nu râdeți. Dacă bunicul a făcut așa, face și tot. Da. Păi, l-ați văzut pe Părintele Arsenie Papacioc, zic că Maica Domnului cu Iisus Hristos. Păi, voi fost, domn! Iustin Pârvu, Doamne Dumnezeu! Dumnezeu nostru, Sfântul Nectarie, pe aici. Ei veneau de la ședințe de partid. Care dai, mă? Uitați-vă și la pinguinii ăștia când se duc la UE. Eu am fost acolo la mauzoleul ăla. Le-am vorbit și la sfârșit le-am zis mai bine vorbeam la acvariul din Constanța. Vă mulțumesc din suflet. Erau niște meduze din astea scofuricite, așa. It's interesting. Very interesting. Nu înțelegeau nimic, că n-au de unde să înțeleagă. N-au fondul aperceptiv al durerii. Mircea Flocănescu, marele martir român, spunea: când un om îți destăină o suferință, cel mai bun fel de a asculta este să taci. Dom'le, fantastic, ce ăsta, că e very interesting. Era asta, Popa Popască le făcea caricaturi, zic, băi, ești genial! De ce? Măi, ești genial, mă! Dumnezeu a făcut caricaturi și tu mai faci încă o dată. Este o adunătură de mediocri din asta, tulburătoare. Absolut tulburătoare. Să vezi ochii așa, mai ales la Juncker. Și ține de el. Cred că e o adunătură, nu avem numai noi proștii noștri. Nae Ionescu la Berlin, mare profesor, a fost întrebat, măi, cum e la germanul a întrebat, cum e mă la voi cu înțeleptul, nu, cum mai spune? Da, cu înțeleptul satului. Și Nae Ionescu a zis, nu băi, la noi e cu prostul satul, pentru că înțeleg sunt toți. Adică, ca aia lui George Enescu, micuț, atâta, mama la Viena, pot să le spun că sunt român? Da, mamă, sigur că da, dar de ce întreb? Mi-era frică să nu zică că mă laud. Vă dați seama? Iar acum ăștia ne călcă în picioare. Bine, ce ne călcă? Niște găinări nenorociți. Trecem peste asta. De ce vi le spun? Eu limitam pe Ceaușescu. Dădeam decorații, tovarăși și mi-l popă. Dom'le, tu ești de la teatru. La teatru, habar n-aveam. Se numea Iatecean, crezi că este Iase întâi. Și Petrică Gheorghiu mi-a fost primul mare actor de la Bulanca, imens, imens. Și mi-a zis, bă, tu ai față ingenuă, așa aveam 18 ani, să zici tu Coșbuc, George Coșbuc, poezia frumoasă, vântul de fete mari, e lunga plină, iar vântul răsfățat, copil, se apropie tir, de pe sub flori, de sub coline, iar fetele cu drag suspină, o, Doamne, Doamne, adă-mi. O repeți. Unde s-o repeta acasă? Mama în sufragerie, tata acolo, m-am băgat în baie. Și în baie singur, de fete mari, e lunga plină, iar vântul răsfățat cu mama. Dragul meu, s-a întâmplat ceva? Când au auzit că copilul ei, la 18 ani, zice în baie că de fete mari, e lunga plină, situația a fost clară. Nu puteam să-i repet că e o intimitate. Dom'le, și am făcut, îmi fac semnitacul și de părinți aici, este genial, dom'le. Am luat troleibuzul, disperat, și m-am dus la capătul Bucureștiului, acolo în Mătabrii, și zic, aici nu mă aude nimeni. Era un lan de grâu, superb. Și zic, pot să-mi fac și vocea? M-am băgat în lan și zis, de fete mari, e lunga plină! Dom'le, 10 cupluri au ieșit din grâu, care erau în acțiune. Așa, se uitau, vine marfă nouă. M-ați înțeles? Dom'le, ne-au înghețat în
fetele, au venit, pac, o nenorocire. Dom'le, până mi-a zis, dar nu vorbești bine, știi așa. Eram la masă cu el și cu Petică Gheorghiu și cu mai mulți, că dădeam la teatru, eram și niște amărâți și vine Chilor și întreabă ce aveți de mâncare. Ce am zis, răsol, eu nu chestia cu găini, cu noi. Băi, băiete, nu ai dicție. Poftim? Nu ai dicție. O clipă să întreb la bucătărie. Și așa, dar real s-a întâmplat. Îmi zice mie, băi, Dania, n-ai dicție, mă, bă, puiule. Și ce să fac? Păi, te duci, eram la Cheia, ne-a luat la Cheia, la munte acolo, într-o tabără. Te duci în pădure aici, e un creion, îl bagi în gură și începe așa, ritmat, așa, și Piti și-a făcut și Caramitul, eu am învățat. Uitați, începe filmul. Se duce Puric în pădure, rupe o creangă și începe. După 5 minute, am văzut o familie care venise la iarbă verde. Mama rămăsese cu copilul așa, tatăl se strângă predul, mergea ușor. Din ce au văzut? Au văzut unul care rupe crăci, făcea un rateu total. Un rateu total. A venit, am căzut primul an, am căzut al doilea, cădeam tot timpul la monolog. Îmi dus un monolog, aveam 18 ani și eu să fac cu Mihai Viteazu. Ziceam, mi s-a scurs o veveriță în barbă, râdea toată comisia. Care barbă, mă? Uite-te la tine. Și a treia oară am dat un profesor excepțional, Traiana Enene, care, bă, puiule, tu știi de ce se zice o fabulă? O fabulă, să nu faci, bă, pe gândacul, pe limbricul, pe asta. E un mesaj politic, mă, pe dedesubt. Știți că Toma Caragiu, când Dumnezeu Sloiască a dat examen de la Ploiești să vină în București, la luat ciulei, securiști în sală, acolo la comisie, ca de obicei. Acum sunt peste tot, nu? Și el n-a dat, de mai actorul, domne, mare, imens, putea să dea cu Richard, putea să dea cu Otelo, cu ceva, a zis, ce ne ziceți? Zdreanță. Securiști, vă rugăm. L-ați văzut cumva pe... se jură că mă fură, dar l-au prins. Și dintr-o dată, fabula a luat o anumită... Pe urmele lui, al treilea an, mi-a luat o fabulă, Traiana Elene, Dumnezeu să o să-i pun asta, Sanderson, Muștere, Olga Tudorache, Dumnezeu să o odinească. Da! Dom'le, la teatru, când... Nu, acum nu mai e teatru, e o nenorocire. Dar înainte erau ăștia mari. Când îl vedeai pe Marin Moraru sau pe Amza Pelea, sau pe... spre capiciorul ăștia. Nu e nicio problemă. Domnul profesor, dacă am emoții, ce fac? Păi, ai două variante. Să îți trăiești emoția sau să spui, sunt tâmpit, vin la anul. Pe mine nu mă interesează textul poeziei, pe mine mă interesează tu, mă, cine ești. Și în prima comisie l-am avut pe Dem Rădulescu, care a fost maestrul meu, ca un părinte. Era imens. Întuneric. Tensiunea este atât de mare că poți să nebunești atunci. Amza, Bibanu, mai știu ce. Mi-a zis Bibanu mai acolo, că dragă Puric, dacă s-ar fi filmat examenul la teatru, nu mișca nimeni din România. Nu știi ce exemplare am avut. A venit una cu țâțe mari pe tocuri și cu multe cărți. Da, ce ne ziceți? Scrisoarea a treia fragment. Avea 30 de cărți aici. Da, spuneți nișoară. Și abia plecă bătrânul. Da, spuneți. V-am spus că e un fragment. Dacă merge repede pe urmă, că trebuie să câte ceva despre mine, ca să n-aveți unde să le știți. Dom'le, mi-a tremurat mâna, am vorbit de mine, Bibanu m-a trecut și m-a ajuns. Ce ne zici? A fost o fată, a întrebat-o, câți ani ai? 1,73 m. Deci, erau din astea. Cine zice? Fabula. Muștere de Sanderson. Zic, s-au adunat muștere să facă miere. Deci, vă rog să rețineți. I-am dat telefonul mama înainte. Am făcut armată grea, nu așa. Când am intrat din batonul disciplinar, a zis, mamă, eram la hotel. Mă puneau să număr toate frunzele. Nu pot să văd copaci, că număr frunzele. Doamna, că eu l-am măturat. În unitatea militară
Și până am făcut pe șantier, muncitor necalificat. Experiență extraordinară. Și am dat telefonul mama, de asta e bine să ai comportament radical. Mama săraca. Cât a crezut ea în mine carte. Zice, mama, zic, ori într-un institut, ori la pușcărie. Vai, dragul mami, să răspundă acolo! A închis telefonul. Și m-a dus, zic, muștele de Sanderson. Zic, s-au donat muștele să facă miere. Și musca șef a zis, să facem totul ca albinele să fie depășite, indiferent! Ăia, deci anul de grație 1981. Puteau să fie securiși, fac Olga era așa toată. Zic, noroc că era musca țeței care a zis, ați ascultat cuvintele înțeleptului, acum ori niciodată. Bun. Trec cu 10. După anul întâi aud că i-a dat telefon. Bibanule, ți-am băgat unul genial, dar vezi că e sifilitic. M-a prins Olga bezit. În anul 2 a pus mâna pe mine așa. Ai vrut să mă bagi în pușcărie, fiule al dracului. Și m-a trecut. Dar vedeți că există îngeri, el i-a supat ochii, putea să fie un turnător, putea să se întâmple orice. Orice! Ea a mers până la capăt. Dom'le, intrând în institut, având un geniu profesor, era geniu. Bibanu era geniu. El lucra pe imagini. Arta lucrează pe imagini. Nu știu, am mai zis eu, sfatul la care mi l-a dat, zis, dragă puric, dacă te duci în Occident, nu poți să te miri, dragă, ca prostul tot timpul așa. Bă, dar nici nu poți să faci. Zic, dar ce fac, domn profesor? Le combini! Faci. Adică era filtru inteligenței românești. Mi s-a uscat sufletul. Aplaudați că iubeam. Am timp. Odihniți-vă că vine acum. Dom'le, a avut dreptate. Mă duc la Milano după vreo 2 ani și când am văzut domul din Milano, am zis, o minune. Când am intrat înăuntru, dar nu că înăuntru n-ar fi o capodoperă. Erau 30 care se rugau și 800 le făceau poze. Japonezi chinezi, o sună italian, dacă aici pui o babă și 10 core în jurul ei se facă poze, îi bate baba. Deci ei erau exponate, domne, creștini în Occident, de-aia sunt cu capul ăla de stavrit al Comunitatea Europeană. Ei nu mai cred. Știți că între dobitocul de la BBC care caută grupa sanguină a lui Hristos pe cruce și baba din sat de aici care o sărută fără examen hematologic, sunt milioane de ani lumină. Aia crede. Poporul român nu are nevoie de dovezi. Dacă noi avem nevoie de dovezi, dispăream de mult. Cum ziceam ei, Bibanu, dragă puric, dacă iubești o fată și te întreabă cineva de ce, tu să zici de Hegel, de aia. Cum zice Oldanu, lasă-o încurcată, bine că e vie. Poți tu să o ridici? Dom'le, și mi-am dat seama, săracul Ceaușescu, securiștii l-au omorât și ne omoară până acum, slugile cu cenzura aia, cenzură. Și zic, bă, frate, începuse să lucreze pe text, pe asta, făcuse și 2 filme prăpădite, ăia vreau să se sărute și venea cenzură, o clipă de la partid, n-aveți voie să vă sărutați. Dar în timpul filmării, ce actori americani, eu am stat lângă ăștia mari, ăia zi nimic pe lângă, ce puteau să facă dinică, ce putea Galbulescu, am zis dintr-un text de 2 bani, am văzut o dată, Albulescu a zis o poezie cu partidul. Nea Mircea. Fiți atent aici. A citit-o odată. Și a zis, trage. A zis-o pe din afară perfect și a zis, mai faci o dată? Niciodată. Deci el avea capacitatea să fotografieze, domnule. Învățase să... Bun. Puiul Călinescu, Dumnezeu să o dumnească, avea geniu. Și începea să... N-aveai voie să zici că se închide lumina, că nu-i uleic. Și atunci găseau diferite subterfugii ale limbajului, că despre asta trebuie să vă spun în seara asta, ale limbajului subversiv cu care noi românii ne hrăneam într-un adevăr. Și el apărea la tănasă și se certa cu unul și afirea la dobitocule, prostule, tâmpitule, Opa, iar oprit ăștia apa. Sala era în conspirație cu el. Acum dacă ești la puști ăștia de 18 ani, este răcinut de un să știi că nu au trecut prin nenorăceți. Ducându-mă în zona aceasta, zic, dom'le, trebuie să fac ceva. Ajunsesem actor stagiar la Botoșani. Trebuie să fac ceva care să nu mă oprească. Și zic, să descoper limbajul ăsta. Limbajul e foarte vechi. Pantomima, sau cum zic ăștia la Ministerul Culturii, atât au creierul. Mai mic.
adunat de 30 de ani. Pantomilă. Să faci pantomilă. Noi nu aveam tradiție. Eu am avut o profesoară excepțională, doamna Victoria Moldovan, care mă învăța elemente de pantomimă clasică. Mersul, de exemplu. Uite, merge așa. Mama, vedeți? Eu mă duc. Merg, zidul, chestii. Bun, astea sunt formule. Dar eu vreau să vorbesc dincolo de formule. Am învățat pantomima așa sau așa. E ca și cum ai învăța o poezie în limba germană fără să știi germană, pe din afară. Dar mie îmi trebuie să vorbesc. Și am avut pe Traiana Elenei, care zice, bă, băieți, teatru este susceptibil de un limbaj universal dincolo de cuvânt. Primul care m-a prins cântaia. Uite-ți la oameni. Eu n-am botoșani. Lumea, sala primă ședință de partid mă obliga să fiu membru de partid. Tâmpită toată treaba. La masă, doamna directoare, domnul director adjunct, securist, cu grade vechi, foarte serios, cu plenară acum. Secretara, uitați cum este sala asta plină, trebuia să-l anunțe pe ăla de la juriu de care era acolo, că s-a dat un telefon. Și a deschis ușa și trebuie să spună telefon, securist, important și să se ferească și de public. Și a făcut așa. Ochii. Să observați ceva. Când ochii lovesc, te uiți în parc la un om care citește un ziar. Uite-te mult. Și face așa. Pentru că este o energie a privirii. Asta nu făcea pantomimă. Ea trebuia să comunice. Și atunci era glonț. Și a făcut așa. În fracțiuni de secundă aia a transmis. Zic, ăsta este. E important mesajul, zic, să fie în cap, în inimă. Eu vă puiule, de la minte la minte și de la inimă la inimă. Țac! Limbajul. Sala asta întotdeauna mă aduce aminte de Viena. Eu am predat la Viena vreo 4 ani, cam câte 2 săptămâni pe an. Și acum, Dumnezeu a zis, tu știi pantomima, dar trebuie să te învăț eu mai bine. Bă, aveam niște cursuri la o școală de teatru. Mă iubeau foarte mulți austriecii, pentru că iau sensibilitate artistică. Dom'le, dar ăla care m-a chemat era un român, plecat de mult pe acolo, și m-a luat drept Aurolac. Mi-a luat bilet de clasa a doua. București-Viena. Și dumneavoastră trebuie să vă închipuiți un compartiment de tren, clasa a doua, gara de nord, și un puric cu o gentuță mică, cu pantofii de step, cu o pijama, cu asta, care a luat loc pe scaun. Compartimentul gol. Numai că eu știam, de vreo 2 luni, că intră hoții și îți dau cu spray în cascători. Ce-a pașaportul bag și am zis, nu dorm până la Viena, stau așa. Între timp, am aruncat unul singur, care s-a dat în fața mea tot așa. Zic, ăsta sigur are spray. El în capul lui, sigur zicea, și ăsta are spray. Și atunci ne-am privit ca 2 imbecili, unul pe altul, așa. Mai trenul, zic, nu, doar de-al dragă. Mai trăgeam gentuța lângă mine. Știți, noi românii aveam reflexul ăsta, că eu am fost cu Zanfir, care e prieten mare. Și când ne-am cunoscut, eram cu aia de la Covent Garden pe scenă, baletul regal. Eu aici și el în margine. Și zic, maestre, cum să stați, dom'le, zic, în margine aici? Când se aplauda la Teatrul Național și el zice că de ce-s nebun să-mi fure ăștia naiul? Când am făcut concertul pe la Atene, îl găsiți pe YouTube. Îi furați-l fără cașul, Dumnezeu să-l odihnească, domnule. Zic, lasă, Gheorghe, că îi aranjez eu, le povestesc eu cum e cu... Deci stăteam așa, ăla așa, domnule, o seară, când am ajuns pe la Körig, pe la Unguri, eu în armată, pușcărie, am învățat să dorm cu ochii deschiși, așa. Ne ținea la televizor, eram hiperobosiți de la... Ne ținea pe burtă, pe jos, așa, deci atac atomic pe stânga, pe burtă! Și mergeam 1 kilometru pe burtă, cum să mai fi interes? Eram așa, cu ședințe, cu televizor, cu Ceaușescu și puneam un punct aici și dormeam toți. Dormeam și la coadă la masă. Eram 200, ne țineam de centuronul cu altul. Dacă cădea unul, se duceau toți. Popici. Bun. Dom'le, am dormit cu ochii deschiși și am visat că sunt treaz. Aici e pericol. Deci semnalul meu de alarmă se inhibase. Eram vesel că sunt treaz. Dar eu dormeam. Și la un moment dat am auzit așa. Și a zis, nu! Și ăla cu o sticlă de Coca-Cola zice, ce vrei, mă? Eu zic, am crezut că e spray. Și am crezut că e spray. Și atunci ne-am împrietenit, dom'le.
Zic, băi, unde te duci? Băi, la Viena mă duc. Ce faci? Băi, șantier, vai de capul meu. Cum te cheamă? Prună. Vă dați seama ce greu mi-a fost să-i zic puric, ca să fac mișto de el. Prună cu puric. Sau două esențe românești. Eram așa. Prună cu puric și ne-am un prieten și vorbește. Bă, ce faci, bă? Băi, ce fac, bă? Repar cranțe, WC-uri, instalații, de orice, bă. Sunt la un austriac, m-a chemat la Șenov să caute 6 firme, mă cheamă pe mine, că le repar pe toate. Și că dacă vreau, o repar și pe nevastă asta. Sunt specialist bun. Dom'le, și vine vama austriac. Anul de grație 1991. Aia îmbrăcați superb, noi cu complexul, că știți, stăteam la viză toți. A căzut tonajul la viză și coada a mers mai departe. Vedea? Sinistru, ne țineau, ne-au umilit. Și aveam frica băgată în ea. Și când am uitat aia, halt! Pasport bitte! Das Leid gründe, das eine Stunde bin ich Dumnezeu, zic că ăștia ne arestează. Pasport! Pașaport? Mi-a luat pantofii de step. Was ist das? Zic, this attendance. Do you speak English? Nein! Ich nicht sprechen Deutsch! Parlez-vous français? Că nu știam. L-am înjurat. Zice un austriac, do you speak English și parlez-vous français? Nu știu. Am scăpat cu pantofii de step și la un moment dat ved o sacoșă. Era sacoșa lui Prună. Was ist das? Și atunci să fără la clubină de jos. El avea un borcan atât de mare cu cârnat la untură. Ceea ce a fost o răvășire mentală pe cortexul ăla. Și a zis, Alfred! Nein, schnell, ich trage Gründe, die Drogen, der Drog ist ein! Ăla sărac cu pașaportul tremura, vezi că sunt droguri, a venit ăia cu pistoale, mai știu ce, și-o disperat. Aici a intrat Dumnezeu, a zis, Puric, acum să te văd. Disperat să explic, am zis, Nein! Nein, das ist Schwein! Das ist Speise, große! Nein, eine Grüne! Ăia când m-a văzut că am înnebunit, a zis, eine Grüne ist ein Grüne, ist ein Grüne, da bine. Pe dacă făceam raportul ca tot mai ca să-l savezi, zic, grosse Schweine! Schweine! Și se pare că ai Speise, grosse! Am căzut transpirat. Distrus. Ăla tot așa distrus, transpirat, borcanul între noi. Și mi-a zis să moară mama, mi-ai salvat mâncarea pe o lună. Așa am făcut, am purit pantomim. După care poate să-mi dea mie câte premii luat eu în viața, Academia Română, premii, societăți, Crucea Regală, poate să-mi dea Oscar, nu mă mai interesează. Cel mai mare premiu în vieții mele atunci a primit. S-a uitat la mine. Eu la el și a zis, ia și tu un cârnat. Era... Cârnatul ăla pentru mine. A fost Dumnezeu, Domnule. A fost Dumnezeu cârnatul pentru mine. Ăla a fost legătura. Și vă dați seama că din sperietură omul trebuie să-și dezvolte un limbaj. Adică te duci în străinătate și nu știi o limbă, rușii sunt geniali. El întreb, do you speak English? Dar panimai și pe ruski, și tot rovnice. Eu știu o jumătate la rus. Sigur că tu știi. Și dacă îi zici niet, o ia încă o dată, dar foarte amabil. Niciun fel de problemă. Bagă CD-ul. Zice, am vorbit cu un grec, mă dor mâine de nu mai pot. Am văzut o chestie că la român pe stradă n-aveai voie să vorbești cu străini. Era legea 14 pe vremea lui Pietru Ceaușescu. Cum era legea 14 cu... Și acolo totuși pe la Romarta copiilor pe la Casa Centrală Armată erau niște polonezi. Hai să zice că ăștia, na, estul mai... Și le zicea, Nema Brezoianu, cu o listă așa, și unul zice, do you speak English? Nema, polski. Și pe când zice de aici, Nema, polski. Parlez-vous français? Nema. Și pe păjalsta, ruski, Nema. Atunci iau drept înainte și la dreapta. Că l-a crezut că dacă îi țipă, ăla înțelege, dar până că a înțeles. Când a făcut așa și așa, s-a dus. Știți că este un limbaj al trupului. Sunt cele mai idiote cărți care am văzut eu, sunt cărțile americane despre body language. Și sunt niște profesori care discut. Nu că sunt americani idioți, ci procesul de idiotizare la ei. Și eram cu unul, vezi, din Germania. Dom'le, sigur că e un limbaj al trupului, dar ăla este pe sectoare. Că dacă stai așa într-o afacere, dacă stai așa într-o afacere, dacă stai așa într-o afacere, dacă zic și dacă e o doamnă lângă tine și faci așa din păr, ce faci? Și nu știu ce să răspunde. Zic, și dacă e un asiatic, că eu am fost în China, am jucat. În China, în Coreea de Nord, în Coreea de Sud. Și tot îi spuneam în engleză, please, a chair. O tot să mă
May I have a chair? Nu, nu o să mai da, nu. O jumătate de oră m-ați atunci. Ce te faci școala? O să vă pot spune o experiență în Coreea de Nord. Am fost o delicie, da, vă spun mai încolo, că să mergem pe linia aceasta a descoperirii acestui limbaj care de fapt este comportamentul care duce în gest. Și gestul spectatorul trebuie să-l înțeleagă. Dom'le, eu înainte să mă duc la mine, am fost vreo 40 de țări ale lumii. Ce știau ea de ce era Michael Jackson? Un aurolac. La sfârșit era sala în picioare. Dar la început, ce mi-a zis mie Bibanu, dragă Purică, nu te da mai deștept decât publicul. Publicul în România e feroce de inteligent. Eu am făcut primele numere de pantomimă prin sate, dom'le. Până în România, dom'le. Și pormă că m-am în străinătate și auzeam, am sute mii de spectatori și auzeam așa. Erau români. În fracțiuni de secundă, ăia descifrau, pentru că noi avem minte de câine maidanez. Știți că maidanezul e tot timpul. Chingheri. Prinde! Hai, roiul! Eu am un câine, domnule. Aveam singurul Puric cu un câine din lume. Și când mă duc, pe stradă mă amintesc cu maidanezi. Ăia maidanezii traversează odată cu mine strada. Ca să se asigure. O inteligență extraordinară. Atunci, aveți capacitatea aceasta de a descifra un mesaj. Și acum să mergem la treabă. 1988, Basarabia. Teatrul Mihai Eminescu, invitat, ce să vă mai spun? Mizerie, nenorocire, ăia forțați să nu vorbească românește, ce am văzut eu atunci, era altceva. Și ne-au dus pe un stadion. Pe stadion cânta aia formația din Basarabia. Erau din Botoșani, pe un cofaraș. 20.000 de aici. Și acum, moment excepțional de pantomimă. Cu Dan Purică. Și mă știau, ea liniște total. Eram mai mic decât un Puric. Atât era. Pentru că era pe un stadion. Și atunci eu mi-am făcut o intrare în care trăgeam o funie imaginară. Și am înțeles că e o vacă. Și am mers cu vaca. Am legat-o. Mi-am pus un scaun. Am luat găleata și am început să o mulg. Și când am început să o mulg, ăia au băgat pe bandă clopotele Kremlinului. Și s-au scurat 20.000 în picioare și ura! Era toată inteligența românească. Era Basarabia mulți druși. Și atunci, în fracțiuni de secundă, ăștia decodificau un limbaj. Ei neavând experiență, rutină, mă duceam și prin sate. Ce nume, am avut Marcel Marceau, am avut noi un teatru, dans, teatru, nici pomenală. Îmi zicea trainerul, bă, băiete, nu ești stupid să aperi în fața spectatorii și să le vorbești. Acum urmează un teatru dans. Avem Centrul Național de Dans acum. Doamne ferește. Tot ce vin din astea scursori artistice din Occident, că nu au venit numai lucruri, nu au venit și scursori. Astea le iau, că au creierul mic. O să vedeți, eu am făcut. Avem cele mai multe variațiuni din folclor din lume. Numai călușul are nu știu câte variațiuni. Irlandezii au 13, noi avem 800. Numai în pași. Și sunt incapabili să se ducă mai departe. Bun. Trebuie să facă breakdance și hip-hop când linia melodică Bela Bartok a sinfonizat mai mult decât Enescu. Deci un german, un prinț era și mi-a zis, uite, valsul, rădăcina Horii Ardelenești. Când m-am dus în Germania, cel mai celor flautist evreu. Și unul cânta la sitar și în pauză m-a prezentat era un conte german și m-a prezentat, un mare artist în România, un evreu mai în vârstă și a zis, iertați-mă, dar am recunoscut peste 80% motive românești. Și mai zis în românește. Și mămăliga am furat-o. Era evreu Basarabia în care trăise și se îndrăgostise de muzica românească. Și făcea variațiuni pe de-a mea plăcută, și mămăliga m-a furat-o. Imens! Zanfir îmi spunea, bă, și după din afară 3500 de melodii. Este 0,001 din folclorul românesc. Și acum, zic, Dumnezeu, trebuie să combin. Să fac ceva, să fac niște numere de înțelegere internațională pe mici povești. Și aveam juncțiuni din astea
Știți cum zice? A fost un mare regizor. Max Reinhardt, un evreu austriac teribil, care a spus ce o definiție, zice că artistul își ia rucsacul copilăriei și pleacă la drum. Și acum închipuiți-vă că buricul ăsta care vă vorbește avea vreo 6 ani, m-a dus la București să văd filmul Antoniu și Cleopatra. Am văzut filmul Antoniu și Cleopatra, era cu Richard Barton, cu Listerul, n-am spus niciodată, ecranul la mare, panoramic, pentru eu care am crescut între oi, gâște și asta. Și când m-am întors, m-au întrebat ea pe malul Gârnii cum a fost filmul. Și eu le-am povestit, domnule. Le-am povestit făcându-l pe Richard Barton, zic, era pe camera. Camera! Și nu mi-am dat seama, făceam primele acte de teatru. Liber, independent, mimam. Acum, de exemplu, dacă eu iau un copil de 5 ani de aici și zic suntem hoții și vardiștilor și POC! Dacă e un student de la actorie, ce stai, dom'le, unde e sediul poliției ăsta? Când am început să fac trupa, i-am luat pe toți cretini. Mi-a zis, fă ca găina. Poftim. Bă, cu de ce ești? Păi, nu știu. De ce nu știi? N-am studiat. Bă, să-ți iau o găină sau un profesor de găină? Ce să-ți iau? Mă, ce să... Vreau să vă spun, haideți să vă spun ce am făcut eu la improvizație la Olga Tudorache. Mi-a căzut un cuțit. A zis să improvizați cu el. Și acum vă fac ce improvizare cu care am intrat. Vreau așa. Am luat cuțitul și am făcut așa. Am înțeles și Olga Tudorache, am înțeles soți, nu mai e. Am tăiat găină. Bun. Și cocoșul în același timp. Aoleu, ce-am zis? Eu povesteam. Copilul, în copilăria lui, este gena cea mai creatoare. Poporul român are o genă creatoare imensă. De-aia Brâncuș, ăla, țăranul de la Hobița, este considerat artistul secolului 20. Artistul secolului 20. Dar m-am gândit, mă zic, Doamne, nu numai să ies din chetul ăsta împuțit, dar trebuie să găsești ceva și eram interesat de formă de... O obsesie artistică te ține tot timpul. E ca atunci când te îndrăgostești. Mănânci ciorbă de burtă și o vezi tot pe aia în ciorbă. Mă înțelegeți? Asta e, când te îndrăgostești, asta e. Și unde te duci? Da, dar e o nenorocită, nu contează. Nu mai aveți, ești așa, bun. Și invers se poate. Ce are ochii lui Goethe. Șobolan, care mă numesc că e cretin? Lasă-mă aici. Nu știu ce privire. Bun. În art era fel. Vezi așa. Doamne, mâncam la Botoșani, acolo, o ciorbă de burtă și am auzit așa. Trecea un cal. Și băi, ce interesant. Și am fugit. Zic, copite, sunet. Am zis la cizmărie la teatru, zic, băi, nenea, nici nu niște plachiuri din alea. Erau plachiuri din alea de gheață, din alea. Și purică făcea așa. Formă, băi, iese să e dublu. Fă și înapoi. Zic, fă mai repede. Păi, interesant. Fă așa. Calm. Bă, dar nu-i de ajuns. Trebuie să-l fac să danseze. Să învăț step. Unde ne să înveți step în România? Fiți atent acum. Când tu vrei ceva, află. Pustiu, cretin, lichere, ca și acum. Dar poporul nu văd de sus. Securiști, idioți pe la teatru. Minți luminate, Traian, Libanul, copilăria. Era o filmare, un film socialist și făceam tot timpul acolo. Și o doamnă zice, te pasionează, vrei să înveți step? Da, zic. De ce nu te duci la Sound of Fire? Păi ce e Sound of Fire? Acum cel mai mare maestru de step. Păi are vreo 73 de ani, săracul acum are o discopatie, dar predă pe acolo, de pe scaun, predă. Doamne, când am auzit, m-am dus cu tot salariul în buzunar, l-am găsit pe scaun. Un tip de o frumusețe extraordinară, avea fața aia interbelică. Mă, ce-i comunismul, mă? Zic, o dictatură? Ești prost.
este atunci când eu am testicole și tu nu vrei ca eu să am. De ce vrei să amestecul? Uite, bătaie, mă. Eram un țigănuș și arată-mă, n-am înțeles nimic. Am venit după o lună, am învățat prost să uităm la viteză. Încă o dată. Și încă o dată. Dom'le, și-a dat seama că eu vreau să învăț. Sar. Încep să lucrez cu el și vine Revoluția Română. Lovitura de seară. Unde ești? Nesandu, zic, sunt pe la morgă. Eram chiar pe la morgă, îl căutam pe frate. A fost rănit, sărac, nu știu ce, dar l-am luat de la un post de poliție, l-a arestat sărână. Zic, nu mai știam, treceau cartușele pe lângă mine. Bă, când scapi, vină pe la mine. Dar n-am pe jos mergeam, că nu mergeau taxiul, la nenorocire, te împușca pe stradă. L-am găsit, era în fața televizorului, fiți atent acum. Bei un whisky. Ce să... Balconul Comitetului Central. Jean-Jean, dictatorul, libertate, democrație. Unul mai în vârstă. De România liberă! Îl vezi pe ăsta care este liberă. Doamne, s-a dus. Acum 30 de ani vreau să mă bagi în pușcărie, că bat step, că dansez ca americanii. M-a ținut să bat numai ciciot, că e rusească și căruși. Asta a fost unul dintre cei mai mari coreografii care am avut. Când a venit prințul Charles și am jucat ușor la mur, și o să vedeți, și anul trecut am jucat pentru el, o secvență de mea. M-a întrebat de unde ai învățat step. Și când i-am spus, doamne, să răi pe Fred Astaire și să-l ții legat. Și el a zicea democrație. M-ați înțeles? În secunda eu am aflat cine a putere. Și bătrânul păstra arta. Și atunci eu am stat lipit de el, iubindu-l. Acum, aici cu mine, da? Dați-vă puțin jos, că dacă nu se vedeți că fac niște proiecții, coborâți aici jos, ascultați-mă pe mine, că aveți locuri aici. Haideți, veniți jos, că nu vedeți de acolo, că e o proiecție. Nu vă fi frică. Ce înseamnă timiditatea poporului meu? Să nu deranjeze, domnule. E jos pălăria. Hai că povestim, nu vă grăbiți, nu vă rupeți piciorul, că povestim. Învățam pași. Zic, Neasandu, vreau să fac un cal. Bă, mai nebunit, nimeni n-a avut ideea asta. Fred Astaire, dansuri. Da, zic, eu vreau să fac din step limbaj de teatru. Pentru prima oară nu. O să vedeți trupe mari de step în lume. Aia dansează. Nu, aici este stepul folosit. Limbaj. Când am adus pe Jason, acum vreo 2 ani, când am deschis, am adus un mare stepist din America, săracul, negru, dumne. Cum zic, ești afroamerican. Și am zis, bă, Jason, cum e cu rasismul? Fai, Daniel. E nenorocire. Pe cum că au venit ăștia să ne învețe pe noi să fim toleranți? Băi, Daniel, nu știi ce e acolo. Și la un moment dat îmi spune o chestie apropo de limbaj de comunicare. De limbaj. Că nu mai e nimic. Și mi-a zis, a luat pantoful cu clachir și a zis, this is technology. S-a descălțat, now this is tap dance. Și spunea, uite cum s-a dezvoltat stepul în America. Noi eram pe plantații, eram sclavi. Și unul evada săracul. Știți că îi urmărea cu câini. Cu două, îi jupuia, îi mânca de vii. Și ăștia băteau ritm. Comunicau, domnule. Aveau alfabet, când zicea, fugi pe stânga, du-te în pădure. Și știau, domnule. Și ăștia le-au zis, vă tăie mâinile. Și atunci au început. Formule pe picioare. Flamenco. Bun. Am întremenit. Opa. Cu exerciție, frică. Le zic și eu am făcut pantomimă la fel. Stepul s-a dezvoltat din această frică. 1609. Insule Okinawa. Seniorul Shimatsu a zis, cine va avea arme albe, va fi condamnat. Li s-au luat cuțitele, săbile, tot. 1609. Și atunci a fost așa. Cara. Gol. Te! Mă, nu.
artele marțiale. S-au dezvoltat tot. Fantastic. Am băgat și arte marțiale. Da? Mama a aflat de la radio că fac pantomime. Și a zis, mama, am auzit că faci pantomime. Ce ai? Aveam o cafea cu ea și nu pot să-ți fac așa. Și că ce mai prost cu familia. Dacă vii cu familia la teatru și e premieră, sunt cele mai proaste spectacole pentru actori. Că ăla nu știe pănelul. Și Richard trece, uite-mă pănelul ce face. Ăla nu serios, mă, el e norocit, uite ce face. Și cum să-i fac lui mama pantomime? Zic, fac așa niște semne, și mama. Eu mi-aș lua geanta și aș pleca de plictiseară. Pune, dragă, mama, niște muzică acolo, să nu... Și atunci am ascultat-o pe mama. Dar nu știi ce mi-a făcut mama. Sala plină, francezi, englezi, a fost un spectacol pe Teatrul Național. Și după ce aveam numerele astea de forță puternice, așa, până aveam pe mut și aveam un pianist, un număr frumos, așa. Dom'le, și am auzit din primul rând o voce. Dragă, nu vine nimeni să-l ajute pe băiatul ăsta. Era mama. Adică ia cu grijă. Apropo de asta, cum am ajuns și la Teatrul Național, am jucat Teatrul din Botoșani, Teatrul Național, m-a dus domnul Mihai Mărai Mare, că a pus acolo o piesă. Eram în stagiu, terminasem stagiul, nu știu ce. Și a vrut să o vadă meșterul Beligan, care era atunci directorul teatrului, membru supliment al Comitetului Central și președinte al Institutului Mondial de Teatru. A murit ca președinte onorific. Și l-a chemat în sală. Dom'le, și făceam tot felul. Flacuri, salturi peste cap, step, la mâne. Și a venit meșterul la mine și a zis, Eugenie, te angajezi imediat. Eu n-am văzut așa ceva. Pus mâna pe umărul meu, nu m-am mai spălat 2 luni. Dom'le, și era iarnă și zic, dom'le, meșterul Beligan, vă dați seama, el avea jumătate din istoria teatrului românesc, era el. Fizic era el. Și eram atât de bucuros, zic, m-a văzut, i-a plăcut atât de mult și un copil de 24 de ani. O invitase și pe mama cu tata. Tata era mai mare decât mama, cu 25 de ani, era iarnă și am ieșit prin spatele Teatrului Național, așa mândru, fericit de succesul care l-am avut. Și a zis, Dumnezeu, te zmeresc. Și prin zăpada aia, ningea așa frumos, 2 mogăldețe așa. Una care certa pe ta. Mama cu tata. Tata cu găluș și săracul și și zic, mama, ți-a plăcut? Mama, mi-a plăcut, dar nu mai vin cu nenorocitul ăsta niciodată la teatru. Dar de ce? Mai dormea lumea în sala de asta, sforea în ultimul hal. Nu mai spun că mi-au distrus premiera când am dat examenul la Cassandra de stat, jucam rolul principal, intram așa prin sală, urcam, ele erau mama cu bunica, adică bunica, mama ei, așa, femei absolute, amândouă. Dacă stăteai între ele, mai bine stăteai între 2 accelerate. Te făceau praf. I-a căzut lui mama, vă dau o chestie, am scris într-una din cărți. I-a căzut lui mama, căuta prin dulap și a căzut buletinul jos. Și bunica mea, ca o agridă, a pus mâna pe buletinul și zice că, uite, dragă, te-am făcut în 26. Și mama, dar sunt niște tâmpiți, dragă, 36. A schimbat ea. A schimbat ea cu pixul. Asta mi s-a părut în maximul de feminitate. Sunt niște tâmpiți, dragă, vezi de treabă, 36, gata. Cam așa trebuie procedat. Nu e niciun fel de problemă. Știți, zicea o femeie se uită cu bătrânețea până la 50 de ani și când ajunge la 50 de ani se declară victorioasă. Deci nu e asta problema. Ele 2 acolo, i-au urcat pe scenă și stăteam de vorbă cu unul. Și zice, dragă, ăsta e din dreapta fiul tu. Eu zic, cum să fie din dreapta? Din stânga. Dar ce mă faci chioară pe mine? Nu te fac chioară, dar eu l-am făcut. Păi, dar lasă, dragă, chiar ai fost o viață întreagă, că de-aia te-ai și măritat. Și au început un scandal între ele, că era mai important ce discutau ele 2 decât eu. Și eu eram distrus, că alea mă discutau care dintre noi, că nu vedea nici mama, nici nu era ceva nenorocit. Și am mai avut, m-au conjurat niște francezi. E foarte important elementul matern când vine și distruge totul. Dar distruge cu o dragoste așa de mare, încât îți rămâne în minte niște francezi. C'est formidable ça, on n'a jamais vu. C'est une espèce de théâtre formidable. Și am început să le vorbesc de nou concept de teatru și francezi erau în jurul meu, mă televizau. Doamne, și apare mama în mijloc cu un pariză. Dragul mami, mănâncă, mamă, că-i slab ca uscătură. Lasă-i pe ăștia în pace. Mă hrănea pe mine cu pariză. Îi au nebunit. Ea avea instincte de mamă. Eu ce mâncam în Paris, mănâncă mamă, că e sfrigida, se poate, uite, mai caz pe jos de oboseală. Bun. Dom'le, ce să vă spun? Eu
am avut succese internaționale remarcabile. Unul a fost, deci v-am zis, în Basarabia. Am mai văzut în Basarabia, mi-am luat mare premiu. Lumea se scoase în picioare, aplaudau basarabenii inteligenți, domnule, extraordinar. Era în teatru de data. Și a apărut unul cu căciulă de astracan, directorul festivalului, care a zis, stați jos. Aia când zic stați jos, văd KGB-ul. Și a zis, iată câte poate spune un român atunci când tași. Adică tăcerea este un limbaj. Și la imediat la fix. Mi-a mai zis un moldovean odată, zice că mătăluță ești genial, dar matare și vorbești, nu? Adică ca să fie convins dacă nu sunt... Bun. Dom'le, eu, ăsta care vedeți acum, am jucat în Coreea de Nord. M-au luat cu câteva luni înainte să-l ucidă ăștia pe Ceaușescu, eram un pantomim. Și aveau nevoie că era ultimul festival mondial al tineretului, făcut în Fenian. Și cum eram țară socialistă, ne-a invitat. Și atunci, jumate de avion era cu cei care erau putere și jumate care aveau să dea lovitura de stat. Care erau toți cu discopatie, așa, să trăiți, să trăiți, să trăiți. Le numărau zilele lor. Erau groaznici, dar nu știu ce-am pățit. Că mă fac ăștia securist, că a fost turnător, că sunt mason, că nu mai știu ce, că lucrează proietații. Și mama săracă era pe evenimentul zilei prin 92, nomenclaturiștii care au fost în Coreea. Eram și eu. Erau doi țigani cu țambalul, că eram acolo și eu, în circuit. Și eu, toți ale dreacului, bun. Dom'le, experiența a fost fulminantă. În avion și țiganul tare, foarte talentați. Foarte talentați. Și unul, nu știți, dom'le, Ceaușescu, că m-a întors Dumnezeu să era Ronald Reagan. Nu știți ce înseamnă comunism. Eu am fost acolo. În primul pe stradă mergeau, erau toți sub 50 de ani. Restul nu avea voie să ies, era festival. Și mergeau toți așa. Se întorceau, nu știu cum dracu, n-aia așa. Tot timpul erau pe perne. Erau veseli, trebuia să ne arate. Vreau să vă spun, suflete atât de frumoase. Ei sunt ca noi, ca chinezii țărani. Noi suntem țărani. Noi suntem o civilizație veche. Dom'le, nu avem cât au ăștia în buletin care vin să ne conducă. E o civilizație veche, țărănească. Și atunci te înțelegi. Comunismul era la substanță, săraci și au pus să zâmbească. Ne zic, bă, dacă îmi găsiți o țigară pe jos, să vă dau toată diurna mea. Aveau bani verzi și bani roșii. Puteai să iei vagoane de bani verzi, să nu puteai să cumperi ceva cu bani roșii. Era Comitetul Central. O securitate de nu mișca nimeni, tot era pe zâmbet. Toți știau românește că fusese studenți și noi nu știam că ei știu românește. Un țigan mi-a zis, răutace, că să moară mama, ăștia nu sunt oameni. De ce? Mi-am uitat ceasul el la Casa de Cultură și azi îl găsesc. La el! Dom'le! I s-au dat peste cap rotițele lui ăla, știți? Dom'le, era nenorocire cu ăștia. Am intrat în lift. Stăteam acolo într-un bloc frumos, amenajat de un lift. Erau 9 femei în lift. Și când am intrat, au ieșit ele. Și e nasol în momentul. Băi, o fi defect, am ieșit eu. Au intrat ele. Bă, ce dracu se întâmplă, mă? Am vreo exemă pe mine. Ele nu concepeau să meargă cu bărbatul. E nenorocire. Bărbatul acolo, asiatic, mă. Până mă rog, m-am prins. Până m-au băgat liftier. Era un ventilator mare, așa. Și erau mai mulți români. Zic, doamne, zic, dobitocul ăsta ne face o tită. L-a închis. Ei știau românește, dar nu spuneam. Doamne, și zic, mă duc. Doamne, de ce am venit aici? Am venit. Ne-au trimis în delegație pe ăștia mai artiști. Schimb cultural. N-am să văzut așa ceva. Schimb cultural. Nu să vă ferească, Dumnezeu, ce am trăit, ce n-a trăit. Ăia de la Hurie sunt niște copilași. Ne-au dus la grădiniță. Schimb cultural. Să vedem o grădiniță. Ăia de la CC, UTC, securiști, mai știu ce. Și 2-3 artiști. Așa a ieșit din aia mici, coreenii mici, sunt niște super copii chinezi, ăștia asiatici au așa față de jucării. Și ce credeți că cântau aia mici? Bă, simțeam ceva. Zic, e o Românie trasă la scuțitoare. Și m-a apucat o frică și până a venit domnule educatoare, pe picior de plec, pe gură de metri la toate.
Bă, făcea karate cu Miorița. Ce mări? Să vă răbie, să vă răbie, să mare. Dom'le, învățați-se, dom'le, cum pușca partidul. A zis până mâine Miorița în românește. Totul se și-a învățat săraca Miorița în românește. Nu eram toți așa. Nu venea să cred. Mi-a zis toată Miorița. Nu mai trebuie. Totul se și mi-a zis să mă... Karate. Mi-a trecut, după 2 zile, vine regizorul tehnic. Atunci am albit pentru prima oară. S-a venit la mine să vin așa. De ce dracu, de la fundație accept? Nu era atunci. Atunci n-aveam voie, acum avem voie. Plecăm mână-mână, că e mai liber. Mai da. Partidul Ceaușescu România! Mi-a cântat Partidul Ceaușescu și eram... Mă topeam! Dar să vedeți, cum s-a născut limbajul. Și zic, domne, e o secție de pantomimă, dans, da, avem secție. Domne, și mă duce o sală plină cu 800 de coreni care stăteau educați. Să râdă și să aplaude, erau toți așa. Soiu! Înainte fusese pe stadion 250.000 de coreni și delegații. Țările socialiste, atunci am văzut și un american, prima oară am văzut un american, dar și el m-a văzut pentru prima oară. Și m-a întrebat, where are you from? Zic, from Romania. A văzut o focă. Ah, interesting. Și zic, mai interesting ești tu, uite, te rog minte. Dom'le, delegații, și ne-au zis, în clipa în care treceți prin fața tribunii oficiale, tot spuneți mâna așa și scoateți tricolor și faceți așa. Ne-au dat niște costume toți de... Parcă eram ospătar la ambasador. Domnule, și pe urmă ne-au băgat. Era delegația României aici, delegația Poloniei în partea aia, și a vorbit Chimițea. Și am simțit că fac flipită. Mi se răsesc picioare. Un urs scos în hibernare mai devreme. Și a zis, n-am mâncat nimic, grația dracului. Mă scuzai, că rămâne plăciu. Și la un moment dat, un dement zicea, Tuiu! Și în clipa aia 250.000 se ridicau și ziceau, deja mă uitam cu frică. Aia stăteam cu stegulețe. A 4 ore eram toți. Toți făceam așa. Mai bine. Ne-a luat isteria pe toți. Eram în orgasm ideologic. Era nenorocire. N-aveai cum să te... N-aveai. Dom'le, stați că acum vine nenorocirea. A doua zi mă duce secția, o coreancă superbă, așa cu o crinolină. Nu le dă voie la femei, de la 15-14 ani, le pun așa ceva peste sân, că tovarășii de partid nu au voie să aibă sâni. Și atunci totul se reflectă în ochi. Și când te privește una cu ochi sâni, e terminat. Și mai zis în franceză, qu'est-ce que vous voulez? Era un fel de pisică franțuzită strânsă. Qu'est-ce que vous voulez? Și mi-au zis că eu făceam numai prostii. M-ați văzut și pe ăștia, cu calul, mai aveam, spărgeam o omletă, unul nu se spărgea, îi dam cu piciorul, până mă făceam omletă, încă dea omleta în cap. Era nenorocire, prostii, haide, aveam un succes nebun. Lumea se dezinhiba pentru că erau sketch-uri din astea umoristice. Și mi-a zis că am drept 2 subiecte. Lupta de eliberare a poporului român sau omagiul conducătorului iubit. Deci dacă fac clătite pe Ceaușescu, ăla sunt, ce-am zis. Un îngeraș mi-a șoptit. Eu sunt și ortodox și îngerașul mi-a zis, zi aia cu luptă, că e mai bună. Zic, lupta de eliberare a poporului român. Au fost niște tailandezi înaintea mea, femei superbe. I-am înnebunit pe aia, nu? Și cu unghiile de aur. Și
Și m-am intrat eu cu niște pantaloni, au crezut că-s mașinist. Și aia mă prezenta, ziceai că e Parastas, de 7 ani. Problema n-a fost asta că mă bocea la căpătâi. Problema a fost că ei nu pot să zică râm. În loc de râs zic lâng și pe mine mai cheamă Puric. Doamne, realizați ce a fost pe sufletul meu? 20 de minute eu eram uscat. Deci îi și plăcea cum sună. Deci am lui sata la pina da Puricul, dar eu am tot uitat să ne cătă Puricul. La Puricul. Și din Puricul a ieșit Puricul să ne facă om. Ăia, când am văzut că fac omlete, n-au mai făcut, au zis, uite, să ne o gadaină de au început să recunoască ouăle. Și s-a spart ideologia lor. Eu asta vă spun, că cu limbajul pe care l-am făcut, copilăria, de fapt, spargi ideologiile cretine. Au venit comuniști ăștia, sunt mai cretini care vin ăștia albaștri. O treaba ta, n-am nimic împotrivă. Dar fă-o acasă. Dacă începem pe bulevard toți, încep să mergi așa. Și nu e bine. Nu e bine că nu mai știi. Acum, programul de guvernământ va fi al treilea WC-ul. Femei, bărbați și mai e unul. Unde fac? Că m-am născut în șpagat. Nu știu să văd cum mă simt, femeie sau bărbat. Între. Fac pe mine. Fac. Ca să se traduce altfel. Bun. Doamne, prin 2005 am primit o comandă de la Institutul Cervantes din București, că se sărbau 500 de ani celebrare Cervantes, Don Quixote. Și să fac Don Quixote în pantomime. Un spectacol care până am făcut când a intrat România în Europa. Am făcut vreo aproximativ toate capitalele europene am mers. Nu s-a aflat nimeni la televizor, pentru că nu, dacă n-am violat. Nu-s de acord cu ce am zis. Ne ascultă, s-a ars un colonel. I-a căzut un epolet. Ne simțim bine. Bun. Cine știe, poate cade unul de sus așa. De la CIA se scutură și zice, sorry. Înțelegeți? Un caghetist. Și n-ai nu să știi. Deci s-a ascultat. Suntem ascultați peste tot. Zicea Bibanul, Dumnezeu să odinească, am făcut o piesă mai tare, așa mai dură. Era cam împotriva regiunii. Zice, dragă Puri, ce urmărim noi cu piesa asta? Zic, domnul profesor, urmărim critica societății. Nu! Noi urmărim să nu fim urmăriți. Era din vedere la munte și la mare. Bun. Dom'le, vrei să fac Don Quixote și zic să fac într-un limbaj internațional ca să-l înțeleagă. Și știți că Don Quixote avea o mărțoagă, Rozinanta. Tot calul Domnului. Și în mintea lui, am vreo 3 zile, le-am vorbit la spanioli. Era o firmă, le-am zis cu echipa. Și cea mai bună echipă a făcut-o Don Quixote cu Sancho Panza. Interesant. Săracul Cervantes. S-a murit la groapa comună. Romanul cel mai citit din lume. El vedea lumea cum trebuie. Restul o văd minimal. Știți cum e? Eu știu că România este un ghetou de muncă forțat condus de niște securiști și de oculta internațională. Asta o știu. E o realitate care o știm. Da. Dar eu mai știu că e grădina Maicii Domnului. Și când te racordezi la lucrul acesta, perspectiva de putere sufletească este imensă. Atunci Don Quixote spune așa: unde fugiți? Unde fugiți? Că acum urmează. Urmează. Să nu mă spuneți. Asta mă durește. Bun. Don Quixote zice lui Sancho Panza. Sancho Panza era țăranul realist care vedea realitatea. Și el zice: Sancho, du-te la iubirea vieții mele, Dulcinea din Tobozo. El se îndrăgostise din auzite, ea nu exista. Cum am zis eu, că m-am îndrăgostit de România din auzite, nu din vedere. Că din vedere n-ai la ce să te îndrăgostești.
auzi ce a fost aici, extraordinar. Și auzind, începi să vezi și ce este. Dacă nu te racordezi la trecut, și el zice, du-te la Dulcinea. Dulcinea, imaginea lui. Himera dragostei lui. În Tobozo, o comună. Și ăla zice, da, stăpâne, mă duc. Zice că e nebun. S-a dus până acolo, s-a întors după vreo 2 ore. Cum era Sancho? Nu e așa că era tulburător de frumoasă. Stăpâne, era una grasă care dădea porumb la găini. Realitatea. Da, Sancho, dar n-ai văzut că mâna ei porumbul deveneau grăunțe de aur. Este ca și mai spune de țara asta, dar nu știi pe dedesubt ce credință e. El nu făcea niciodată concesii și le spunea și la intra în Han și spunea hangiței, iubirea vieții mele, dă-mi o carafă de vin. Eu sunt hangiță. Adică ea juca rolul social. El vorbea de ideal, de lume, de ceea ce trebuie să fie înalt. El vorbea de rolul social. Era scoasă de acum, de la, știu și eu, politica corectă. A zis, te rog până aici. No sexual harassment. Please. El vedea lumea. Atunci, pe mărțoaga lui Sancho, dăm lancea să luptă. Uite, monstru, stăpâne, îi omoară. Ce te înșeli, Sancho? Este monstru exact în oară. Deci Miguel de Unamuno, care a fost unul cei mai mari filosofi, el avea dreptate. Întotdeauna monstru, mai ce îl vede prin? Cum vedea Eminescu. Sau cum vedea Avram Iancu, înainte, prin. I-a văzut parșivenia împăratului. Prin. E monstru care s-a deghizat în oară. Zice, simțul comun vede asta. Geniul vede prin. Comunismul nu s-a deghizat egalitate, fraternitate, globalizarea. Ce frumos este! În sfârșit, cum să zic, s-au anulat drepturi, minorități. Bă, dar noi nu aveam nevoie. Noi aveam îngăduință și milă creștină. Noi aveam suflet. Nu mai veniți. El se deghizează. El îl protejează pe Dumnezeu. Dăm lancea. Sancho. Am avut astăzi un interviu pe la Realitate. O să mai am unul pe la de Crăciun, dacă nu mă cenzurează ăștia. Știți cum am făcut eu? Gândiți-vă că toată munca asta, să faci o echipă, să o duci la nivel internațional, la nivel mondial, să o faci unică în lume, să o iei de la zero, într-un context, vă dați seama cât s-a furat în România în perioada asta. Cât s-au chinuit românii. Și eu lucram pe dedesubt. Știți ce am făcut? Și ce fac în continuare? Zice că un împărat al Chinei i-a comandat unui pictor să facă un tablou frumos, un peisaj mare, pe zi, așa. Și a zis, îți voi umple cămara cu aur, dacă îmi place. Dacă nu-mi place, te omor. Și a venit după un an de zile și a un peisaj superb, superb. Cu un lac și cu o parc în margine și acolo un munte care se vedea. Și pictorul era și a zis, majestate, asta e tot ce am putut să fac. Ăla fiind idiot, cum avem și noi parte de atâția ani, a zis, nu-mi place, te omor. Și el, intrând din pictură, a zis, e prea târziu. Când îți respecti poporul, intri în inima lui. Ce crezi că contextul ăsta? O să vedeți ce cumplit o să fie. Important ce faci pe dedesubt. Să nu te dezici. Acum, să nu credeți dumneavoastră că eu, la spectacole internaționale, sigur că am mers pe condiții de Aurora, pe diurnă, pe asta nu s-au câștigat bani, că n-au. Ministerul Culturii nu trebuie să facă alte lucruri. Sunt fonduri care se fac. Dar, întotdeauna, știți că era o poveste în Paterii foarte frumoasă cu un sfânt în pustiu care făcea în pustie. Da? Făcea minuni. Când veneau oamenii, făceau vindecare. Și toți se rugau oamenii să-l facă episcop, dom'le. Și el n-a vrut. Dar, mă rog, după 20 de ani a venit toată urbea la aici și zice, nu ne lăsa. Că noi nu avem aici, înainte stătători, să rămân. Și s-a dus, dom'le, și s-a devenit episcop și a luat cârja și... Dar de-a doua zi nu mai făcea minuni. Și într-o noapte a avut un vis. I-a apărut un înger care a zis, până acum te-a ajutat Dumnezeu. De acum să te ajute oamenii. Pe mine m-a ajutat Dumnezeu. Și sper, prin credință, să transfigurez mizeria
nedreaptă pentru acest popor în lucruri de genul acesta, pe care poporul român le merită. Dar vreau să vă spun ceva extraordinar. În 91 am mers și pentru prima oară, sau poate chiar 90 imediat, primul festival de pantomimă din Elveția. Au aflat ăia că unul în barul de noapte e bun, un estic. Un estic. Știți că ei ne vorbesc de toleranță și când ne ducem acolo toți aveam din asta est. Eram ca în lagăr. Românul când este naționalist are inima așa. Restul să nu ne dă lecții. Vă spun eu că am mers peste tot. Câtă milă e neamul ăsta, ar trebui să scoată maculatorul. Și nu mai milă, noblețe. Bun. Noi acolo nu aveam bani, cum să uit în Elveția. Și am rugat pe Ovidiu Iuliu Moldovan, Dumnezeu să o dinească minunea asta de actor. De o rasă. Extraordinar. Nu, Ovidiu, dă-mi $100. Da, mă, dă-mi, nu se poate, el mai avea mai mult film. Mi dai tu când poți. Ți dau un Ovidiu când mă întorc. Vă dați seama cum plecam în lume? Luat o pungă cu mâncare, sacoșica, mergi la Viena, la Lozan. Și anul 1990, noi ce aveam în chioșcuri? Eugenia, Cico. Și când am venit în gara în Viena, unde mâncau hamburgeri, șnițele vieneze, bere, și eu aveam 2 roșuri stâlcite, și fără bani să cumpăr, am început un concert sinfonic al mațelor. Și făceam predejun. Și persoana că concertul ăsta, clavecinul bine temperat, Dumnezeu l-a auzit și a zis să-ți trimit un îngeraș. Nu te supăra că e cam negru, altul n-am avut în zonă. Era un țigănuș care m-a simțit din privire. A zis, bă, tu ești român. De unde știi? Ai ochii necăjiți. Iată. Bun. Și că unde te duci? La Lozan, pe șoară. Am urcat în tren. Zice, am plecat cu trenul. Și, am avut șoc că pleca trenul încet, nu ca la noi, așa. Ce să zic? Am plecat trenul. Bun. Plecat încet. Și zice, să moară mama, am o sticlă de vin, o bem împreună. Și fără pahare. Atunci să vedeți rugăciunea inimii. Doamne, să ne iau în plenoragie, să ne iau să fie. Hai noroc, sănătate! Și nu puteai, n-aveai cum. Zic să nu jignesc, asta e, n-ai de unde să știi ce. Am băut cu la jumătate de sticlă și îngerașul meu m-a studiat cu toate instinctele lui și a zis, întâi mi-a zis așa, bă, tu ce faci aici? Zic, festival de teatru. De ce? De teatru. Pe ce faci acolo? Pantomimă, ce e aia? Și o chestie în care nu vorbești. Ce bă te-ai dă-mi place? Că văd că vorbești, nu? Zic, asta e, da. Zic, dar tu ce faci? De ce te-ai dus? Pe cum de ce? La furat. Clar. Și el m-a analizat așa mai mult și la un moment dat un instinct, așa, eu fi șoptit Dumnezeu, și că ai grijă de asta. Bă, ți-e cam foame. Vrem sandwich? Că aici. Nu vedem. Așteaptă. S-a ridicat și a plecat. Zic, pe care bagajul nu se văd. Care bagajul? Rămâne și am venit cu un sandwich. O frumusețe, cu brânză, rofuri, eu nu mai văzusem decât așa, prin filme. Și nu mâncam și nu venea să cred. Mai beam niște vini, iar mâncam. Am terminat și tot m-a analizat și a zis, vrei și cu carne? Ce carne? Aștept. S-a dus, s-a întors în 3 minute fulgerător cu un sandwich atât de mare, cu din ăla salam italian, cu nebunii, nici nu venea să rămână, cred că-s de plastic. Și îl mâncam așa, și când am ajuns la jumate, atunci s-a deschis ușa și a intrat elvețianul cu coșciugura cu mâncare. Mesdames, messieurs, qu'est-ce que vous voulez manger? Și eu mi-am recunoscut sandwich-ul acolo, zic, Dumnezeule, zic, ăsta l-a furat și ăsta o să zică de mine că eu fur și mă întâln toată presa elvețiană și atunci l-am mâncat. L-am băgat tot în gură, ca un anaconda. Și l-am mai zis, bă, dar foame ți-a fost tăticul. Aia a fost o nenorocire. Ăsta era contextul în care mă duceam în lumea occidentală. Sigur că am dat și de oameni minunați, de oameni de caracter, de o limpezime nemaipomenită. Dar e foarte important să știi traseul și întâmplările. Am fost invitat tot așa la Oldenburg, în Germania, cu visul, cu recitalul.
du-te cu mașina până la Dortmund, 48 de ore așa. Am făcut o greșeală. Lângă mine era o cucoană țigăncoasă, așa, cu blană. Și m-a pus dracu să mănânc smântână cu brânzică. Știți ce înseamnă cutiuță? Și la sfârșit am vrut din educație să strâng cutiuță. Să nu faceți niciodată așa când e una cu blană. Milioane de pete albe, pe blana ei a ieșit vulpea argintie. Era neagră, din toate punctele de vedere. Era vulpea, nu știam cum să ea dormea, să o șterg. Și a crezut că mă dau la ea. Alo! Ce vrei, domnule? A crezut că e sexual harassment. Bun. Și ne oprea mașina, era Cioslovacia, încă nu se despărțise, și se duce la toaletă și ăla ne-a cerut coroane. Zic, eu nu fac pipi pe coroane, că eu cred în monarhie. Și ne-am împărțit în două. Femeile erau după un deal și după deal ieșeau în abur. Așa. Și toți bărbații s-au ascuns după un stâlp atât de subțire. Nu înțelegeam de ce s-au ascuns după stâlpul ăla, că atât era stâlpul. Bun. Și mergi cu picioarele așa 48 de ore, până să te duci și să termini toată noaptea la Oldenburg și am jucat asta. Și la Oldenburg a fost... La lua nu-i venea să creadă, mi-a zis neamțul că tirul cu decor când vine. Eu am dat în bârbeială, zic. Care decor, ne zic? Eu sunt și șoferul și tirul de decor. Lua nu-i venea să creadă. Sala la sfârșit a fost în picioare, explozie. Doamne, fiți atent aici. Și îmi zice a doua zi, când ăsta de festival, să plec. Mi-a dat acolo și bănuți și că domnul Dan Herpuric, zicea acolo, mâine se închide festivalul, am dorit dumneavoastră să închideți cu un sfert de oră din spectacol, dacă mai stați, eu zic, da, domnule. Și eu am mers pe diurnă acolo. Și aveți 300 de mărci. Când am auzit 300 de mărci, pentru mine era 3 milioane de euro. La Ghița Mare. Am stat. Succes imens. Duminică. Luni m-am urcat în mașina aia. Și ăla era șoferul și era și biznița pe care mergea la el. Ghidul. Ce faci, tăticu? Păi zice, ce fac? Se expira vizul. Cum? Păi era până ieri. Și? Păi, dacă te prindem, ți-i amen. Cât? 300 de mărci. A intrat drag! 300 de mărci, dar nu euro, că nu era, era 300 de mărci. Și atunci Dumnezeu a trimis un înger la ăla care era pramatie, se vedea că era pramatie, că n-am nicio concesie. Și pe mi-a zis, lasă-l bă în pace. Și ăsta s-a uitat, bă, fii atent ce faci. Când ne oprim la graniță cu nemții, vezi că mai e și cu icona asta grasă, care i-a expirat vizor. Eu cu ăștia discut, cu pașaporte, tu e încet cu cucoana. Și vezi că e o barieră. Treci pe sub ea ușor. Să te duci în Cioslovacia. Nu te duci în Cioslovacia. Acolo unde e întuneric. Știți că e întuneric? Merge în întuneric. Și la un moment dat se face o luminiță. Și ce ai? E un McDonald's. Ne aștepți acolo. Am înnebunit. Eram premier la Teatrul Național. Am intrat nemții tot așa. Halt! Ești de paspat, bițe, ai voronic, ai voronic. Roiește. Aia. Mare. Să vin și eu. Și am zis că am zis, mama, e mai repede. Hai, Helmut Roster, dați rog de taxi. Și eu mergeam cu ea și în spate auzeam așa, halt! Zic, ne-a prins. Zic, uite, dacă nu îți hai, mai zic, păi, asta este. Și mă apropiam de barieră. Dom'le, fac sfânt acolo și cum am trecut eu pe sub bariera aia, așa intră România în Comunitatea Europeană. Eu m-am băgat pe sub barieră, am trecut și când m-am uitat înapoi, m-a apucat groaza, că ea era așa și așa. Și a zis, doamnă, faceți-vă mică. Era nu mai putea să se facă mic. Zic, Dumnezeule, dacă asta ne atinge bariera, chiuie, ne împușcă ea. Și am făcut așa, eu am trecut înapoi și o apăsam. Care era România, care trecea pe dedesubt. Haide! Haide! A ieșit și am mers cu ea la braț în întuneric și în întuneric a fost toată metafizica acestui popor român. Zic, Doamnă, mie mi-a expirat viza de o zi dumneavoastră de când? De 6 luni, mamă, că s-a grijă de nepoțel. Era toată condiția ei, domnule. Și acum, în final, o să vă prezint așa, un film mic documentar cu impactul care l-a avut Don Quixote în Europa. Și pe urmă e un filmuleț tot mic pe care l-a făcut un băiat tânăr, foarte talentat, a luat secvențe din spectacolele mele și le-a montat într-un cocktail în care nu înțelegi nimic, dar să face bine. Și el zice, domnul Dan, nu mă interesează
Mă interesează simfonia sufletească a dumneavoastră. Să știți că noi avem, în afară de spras pe creier, hashtag rezist și toți ăștia, avem 15-20% de tineret excepțional. Care îți dă seama. Și mai ales așa, în provincii. Zicea margine, da, dar zicea Titu mai răscut, toate lucrurile tremură la margine. Și băiatul ăsta a făcut un film. E cel care urmează. Și cu asta vă duceți acasă. Dar, am uitat să vă spun, cred că în primăvară am vorbit cu domnul primar, dacă nu o să fie băiatul domnului primar, că data trecută am întâlnit cu fratele. Nu mai știam să... Mă gândeam, trebuie să vin mai repede ca să vă prind. Așa, aveți noroc cu dinastia. Dacă îl iubiți, îl alegeți. Ce să faci? Asta e. V-am adus o carte intitulată Acești români fantastici. Este... Vă uitați și pe YouTube, acolo, când mă urmăresc, băieți. Se poate citi ușor și o să vă dați seama din text ce este, v-am adus. De regulă nu se mai citesc cărți, pentru că se poartă cretinismul în tabletă. Merg toți așa. Omoară Pokémon. Dar omul serios citește. O să cobor să dau autografe. E numai 10 euro autograful și 30 de euro poză. Nu râdeți, că în Ardeal m-au crezut. Și hai, doamne, să mergem. Da, m-au crezut. Zis, nu, lasă așa. Am avut o doamnă inteligentă cu un telefon, avea 10 euro. Așa, pe telefon merge, că la aeroport, sigur că da. Și sus săracul, am făcut un număr când el a dat decretul cu avortul. Și am făcut un fel de James Bond, care bate pe toți, se îndrăgostește și făcea vreo 50 de copii. Nu se mai oprea. Nu și râdeau românii, că știau despre ce e vorba. Și în pauză, între spectacole, eram la polivalente, cu Alifantis, cu Compact, cu mai știu ce, și o făceam 15 minute. Era lumea pe jos, dacă aveau 2 ore de televiziune, râdeau și au venit 2 băieți civili și mi-au zis: domnul Dănuț, la viitorul spectacol, opriți-vă la un copil. Atunci mi-am dat seama că limbajul prinde. Că limbajul acesta începe să vorbească. Limbajul acesta începe să doară. Iar acum, în România, dacă spui adevărul, sigur, într-o formă artistică, vai! Nu se compară cât de periculos sunt și de atroce în a sufoca tot ce este românește și creștin. Să vă uitați. Și au găsit și o pleadă de artiști handicapați, ăștia care fac stand-up comedy, care ei sunt puși special să ducă poporul la populație. La invectivă, la ordinării. Mă uit, vedeți pe YouTube, ce spun aia în fața publicului. Este inadmisibil. Sunt plătiți bine de tot din sfat. Vedeți, bă, aia din București, când dau milioane ca să intre. Era un spectacol de calitate, se abțin. S-a modificat. Este un... Sigur că există în România un public de calitate excepțional. De el a devenit de nișă. Ați înțeles? Și atunci, efortul care îl facem împreună, că vreau să vin și la Baru, Lupeni și Gilava. Urmă e pentru... La Gilava nu mai plătiți nimic. S-ar putea să fim colegi, că ați fost de acord. O să zic că în celulă e un primar cu un puric. Mă, voi l-ați reparat sau ne ducem acasă? Zi. Mai stăm. Mă mai țin o jumătate de oră să vă mai zic. Dom'le, aia a fost genial. Am întrebat pe meșterul Beligan. Zic, de ce m-ați băgat în teatru? Că vreo 6 ani săracul, nu mai era director, dar jucam cu el într-o piesă, era un succes imens. Maestre, de ce m-ați băgat în teatru? V-am dat bani? Sunt securist sau sunt evreu? Că așa... Vorbeau aia. Nu puneau munca și... Na. Și l-ai făcut? Sper. I-am zis că dau o bere și mi-a zis că nu bea bere. Oprește puțin fiat. Și Beligan mi-a zis: las-o pe aia cu evreu, că îți prinde mai bine. Și când m-a angajat, i-a chemat pe toți căpcăunia din teatru și că era ușa întredeschisă, eu ascultam, frate, și am angajat aici un băiat excepțional. Excepțional, un talent mare. Așa precum Claudiu Blonțu? Nu, că e și interesant. Ca Gio Visu? Nu, că e și frumos. E ca mine când eram tânăr. Vreau să dedic acest spectacol din seara aceasta unei persoane pe care eu o îndrăgesc foarte mult. Este vorba de mama impresarului
prietenul meu Ionuț Drăgotescu, care se află aici, doamna Drăgotescu. Așa, o iubesc eu. Pentru candoare, pentru sufletul curat care îl are și pentru faptul că a realizat să facă, stă sprijinit cu cravată acolo, el m-a dus aici. Vă aștept, cum v-am promis, deci 10 euro, 30, pe Holsentarea, nu? A lăsat ușa deschisă să fac o tită, bănuiesc, ca să vă mulțumesc din suflet.